Bună ziua! La cererea unui vizitator de-al nostru de pe site, vom face astăzi o scurtă probă la difuzorul Samsungului S5600. Să vedem cum se aude. Am introdus noi o melodie, DJ Andy. Volumul este la maxim. Are un difuzor separat față de căști. E un lucru foarte bun, îl ajută să audă foarte clar. Telefonul beneficiază și de DNSE. Ce vă pot spune din această probă? Claritatea este extraordinară, însă volumul ar fi putut auzi un pic mai tare. Deci concluzia se aude foarte clar, dar nu foarte tare. Samsung S5600.